Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Aș vrea să merg la câteva versete, texte din Scriptură, să-ți arăt ce tocmai am zis ieri. Doar am spus, dar hai să-ți dau anumite argumente din Scriptură. Deja vedem principiul despre care ți-am zis. Primul lucru, când Domnul Iisus merge să se roage, primul lucru, alege cu atenție locul. Asta este maestru în rugăciune. Nu există un maestru mai mare decât el. Un învățător mai mare decât el în rugăciune. Deci, înțelegi? Și dacă el știe că este important locul, înseamnă că știe că este important. Înseamnă că trebuie să fie important. Și cum ți-am zis, poți să verifici asta când, de exemplu, ai încercat să alegi un loc foarte potrivit pentru rugăciune și când nu alegi, o să aveți diferență. Da? Pentru că când vorbesc de loc, orice loc poartă o anumită atmosferă sau este încărcat cu o anumită atmosferă. E un lucru, de exemplu, să fii în mijlocul pieții cu agitație în jurul tău. E altceva, de exemplu, să fii pe vârful unui munte. Sunt două locuri diferite, două atmosfere diferite. Ok? Bun. Deci, dar hai deja să mergem la un text foarte interesant, sau două texte, care arată că există o legătură între rugăciune și loc. Între rugăciune și loc. Poate o să dau chiar 3 texte. Că există o legătură între rugăciune și loc. Și dacă există o legătură între rugăciune și loc, automat există o legătură între rugăciune și atmosferă. Căci orice loc poartă o anumită atmosferă. Sau e încărcată cu o anumită atmosferă. Cu care text să încep? Uite, putem să începem cu chiar în Geneză. Și mergem, hai să găsesc repede primul loc putem să ne uităm în Geneza. În Geneza 21, versetul 15. E vorba de Agar cu Ismail în pustie. Când s-a ispravit apa din borduf, a aruncat copilul sub un tufiș și s-a dus de așezut în fața lui la o mică departare de el, ca la aruncatura de arc, căci zicea ea să nu văd moartea copilului. A așezut dar în fața lui la o parte, a ridicat glasul și a început să plângă. Dumnezeu a auzit glasul copilului și îngerul lui Dumnezeu a strigat din cer pe Agar și a zis: ce ai tu, Agar? Nu te teme, căci Dumnezeu a auzit glasul copilului în locul unde este. De ce Biblia nu zice doar Dumnezeu a auzit glasul copilului? De ce trebuie să menționeze în locul unde este? Care loc? Știm că era oricum în pustie. De ce nu era nevoie să repete asta? Că știm că erau în pustie. Și totuși Scriptura zice, Dumnezeu a auzit glasul copilului în locul unde este. Hai să mergem la un alt text unde vedem legătura între rugăciune și loc. De fapt, sunt multe. Da. Hai, de exemplu, să repede Ilie și Elisei de dori când trebuia să se, adică de dori, ambii, și Ilie și Elisei, când ar trebui să se roage ca un copil să se întoarcă la viață. Primul loc care l-au făcut nu este să se roage. Primul loc care l-au făcut este să ia copilul și să-l ducă în camera de sus. Amândouă au avut o cameră superioară, sus, ridicat.
O fi o întâmplare. O fi care se repetă de 2 ori, nu? O întâmplare. De ce nu s-a rugat acolo, în sufragerie? De ce au luat copilul? L-au dus sus. Care era problema să se roage acolo, în sufragerie? Că de fapt de multe ori asta e mentalitatea noastră. Cum adică loc? Ok, știm noi mai bine decât Ilie și Elisei. Ok. Dar hai să citesc rugăciunii a omul cel mai înțelept care a fost în Vechiul Testament. Și dacă este omul cel mai înțelept, adică Dumnezeu a zis să-ți dau înțelepciune cum nu a avut un om, mă refer la Solomon, adică e un om care știe ce zice. Cred că ești de acord. Când Solomon se roagă pentru templu, un lucru care cere în 2 Cronici 6, toată rugăciunea lui, ceea ce cere este următorul lucru. Zice la 2 Cronici 6, versetul 20, este nucleul rugăciunii lui. De aici, restul rugăciunii se bazează pe acest gând care este o cunoștință a unui om care a primit înțelepciune supranaturală. Zice așa. Mai vreau să mă uit la un text. În fine, versetul 20 zice așa. Ochii tăi să fie zi și noapte peste casa aceasta, peste locul despre care ai zis că acolo va fi numele tău. Ascultă rugăciunea pe care o face robul tău în locul acesta. Deci menționează rugăciunea lui, dar menționează locul. Și restul, rugăciunile lui se vor învârti. Da? De exemplu, la 24, în jurul acestui concept. Zice, versetul 24. Zice așa. Când poporul tău Israel va fi batut de vrăjmași, pentru că a păcătuit împotriva ta, dacă se vor întoarce la tine și vor da slavă în numele tău, dacă îți vor face rugăciuni și cereri în casa aceasta, ascultă din cer. Asta e omul cel mai înțelept din Vechiul Testament care vorbește. Zice, nu doar că se întorc, nu doar că se roagă, dar și unde aleg să se roagă. Ok, știu că acum în Noul Testament nu mai mergem să ne rugăm la Ierusalim, dar îți vorbesc de principiu. Pentru că chiar când Domnul Iisus spune, vine momentul și a și venit, când închinători adevărat se vor închina lui Dumnezeu, în duh și în adevăr, să știi, în duh și în adevăr este o locație spirituală. Nu este o teologie. Nu este o informație. E o locație spirituală. Diferența este că nu mai este limitat la o locație fizică. Dar în duh și în adevăr este o locație spirituală. Da? Deci, dar îți arăt cum Solomon, cum se zice mai corect în limba romană, a înțeles legătură între rugăciune și loc. Și când ridică templul, toată rugăciunea care o face este când se întâmplă asta, dacă se roagă aici, ascultă. Când se întâmplă asta, dacă se roagă în casa asta, ascultă. Chiar când o să fie dat, vor fi îndepărtat într-o altă națiune, dacă se roagă cu ochii îndreptați pe casa asta, ascultă. A înțeles el, Solomon, că există o legătură între rugăciune și loc. Mă opresc aici. Te las să te gândești.
Dumnezeu să te binecuvinteze.